Asociația Mihai și Prietenii s-a născut din nevoia mea ca părinte de a acoperi costurile terapiei cu băiatul meu cel mare, Mihai, care a fost diagnosticat cu tulburare de spectru autist când avea 1 an și puțin. În urma acestui diagnostic, medicul neurolog ne-a sfătuit să începem terapia, iar această terapie s-a dovedit a fi foarte costisitoare, depășind posibilitățile mele de susținere a ei în acel moment. Astfel am creat această asociație și în timp m-am hotărât să ajut și alți copii și alte familii care se aflau în aceeași situație cu situația mea. Și am început să implementez diverse proiecte, am început să am diverse colaborări și parteneriate cu firme, cu alte ONG-uri sau cu alte entități și sper ca în viitor să fim cât mai mari și să putem să ajutăm cât mai mulți oameni.